Binecuvântat și slăvit să fie numele Domnului. Amin. Aș dori să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu la Apocalipsa, capitolul 3, și vom da citire de la versetul 1. Și spune aici Cuvântul lui Dumnezeu: Îngerul bisericii din Sardes scrie: Iată ce zice cel ce are 7 duhuri ale lui Dumnezeu și cele 7 stele. Știu faptele tale, că merge numele, că trăiești, dar ești mort. Veghează și întărește ce rămâne care e pe moarte, căci n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu. Adu-ți aminte, dar cum ai primit și auzit, ține și pocăiește-te. Dacă nu veghezi, voi veni ca un hoț și nu vei ști în care ceas voi veni peste tine. Totuși, ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Ei vor umbla împreună cu mine îmbrăcați în alb, fiindcă sunt vrednici. Cel ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe, nu-i voi șterge numele din cartea vieții și voi mărturisi numele lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor lui. Cine are urechi să asculte ce zice bisericilor Duhul. Amin. Iată-ne ajunși la cea de-a 5-a biserică pe care Dumnezeu ne-o prezintă în cartea Apocalipsa, o biserică pentru care Dumnezeu are, la fel ca și pentru celelalte, un mesaj special. Și titlul mesajului din după masa aceasta l-am intitulat Biserica moartă din punct de vedere spiritual. Dacă am fost cu luarea minte, am citit acel verset în care spune cuvântul lui Dumnezeu căci numele îți merge și conform numelui tu zici că ești bine, dar ești mort. O biserică din punct de vedere spiritual moartă. O biserică care, într-un cuvânt, a părăsit viața spirituală la care a fost chemată să trăiască. Sardes, un oraș la fel ca și celelalte din Asia Mică, un oraș care, din punct de vedere geografic, aș putea spune, a fost așezat pe un platou. Deasupra, aș putea spune, unui deal înalt, și această cetate a Sardesului era o cetate în care puteai să intri pe o singură cale de acces. Și din pricina acestui fapt că puteai să intri pe o singură cale, pe o singură poartă, oamenii aceștia credeau un singur lucru, că cetatea lor este imposibilă de cucerit. Și din cauza acestei încrederi, o încredere falsă, că cetatea lor este imposibilă de cucerit, oamenii aceștia ziceau: noi nu suntem în primejdii, noi nu avem niciun pericol. Cetatea noastră e prea puternică ca să fie cucerită. Gândiți-vă să luăm așa ca un exemplu, deasupra unui deal, cum suntem și noi înconjurați, stau niște ziduri impunătoare. Și ca să urci acele ziduri, mai înainte să urci acele ziduri, tu ai de urcat un deal. E un efort considerabil, nu-i așa? Și nimeni nu a putut să facă lucrul acesta. Până în anul 549, când cetatea a fost cucerită de Cir. Un împărat care a zis: trebuie să existe o cale ca noi să putem să ajungem acolo și să intrăm. Și omul acesta a creat anumite lucruri prin care anumiți soldați au intrat în mijlocul cetății și oamenii aceștia au deschis poarta cetății ca mai apoi soldații să intre în cetate prin poartă. Și astfel cetatea aceasta din Sardes a fost cucerită. Tot despre Sardes mai învățăm câteva lucruri. În această cetate impunătoare a Sardesului era și zeița Artemis prezentă, nu într-un mod fizic, ci într-un mod închinător. Ei dădeau cinste și slavă acestei zeițe Artemis, aduceau acestei zeițe jertfe, aduceau acestei zeițe închinare, cinste și laudă. Și tot cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune căci cuvântul lui Dumnezeu a ajuns și în această cetate a Sardesului. Dovadă că a ajuns acolo. Dacă nu era să ajungă, Dumnezeu nu scria acestei cetăți, acestei biserici din mijlocul cetății Sardes. Când vorbim despre biserică, ne referim la o biserică care, din punct de vedere și fizic, pe lângă faptul că spiritual,
o chiar existat. Nu știm cu exactitate cine a fost omul care a dus cuvântul lui Dumnezeu în mijlocul cetății Sardes. Dar cercetătorii spun că a existat și cuvântul lui Dumnezeu ne prezintă o biserică care a existat în mijlocul acestei cetăți numite Sardes. Din punct de vedere profetic, frații noștri și cei ce au cercetat istoria au atribuit ceea ce Dumnezeu a scris bisericii Sardes anii 1517-1750 după Hristos. Repet, fizic, în anii de început ai creștinismului, biserica asta a existat, însă faptele care s-au întâmplat din punct de vedere profetic au fost atribuite anilor 1517 până în anul 1750. Ce s-a întâmplat în această perioadă? Cercetătorii spun și istoria ne confirmă lucrul acesta, au existat cele mai mari reforme. Și unul dintre marii reformatori despre care am auzit cu toții, Martin Luther. Omul acesta a spus următorul lucru, zice, ceea ce face Biserica Catolică astăzi este un lucru greșit. Și a început el o reformă. Și a zis el, zice, uite, eu sunt un călugăr augustin. A fost un călugăr care a îmbrățișat teologia și învățătura lui Augustin. Augustin care spunea următorul lucru. Omul acesta zicea, prin secolul V, biserica deja a fost ridicată și noi trăim în perioada de 1000 de ani. Dumnezeu nu mai are nicio legătură astăzi cu Israelul, pentru că biserica este, de fapt, Israel. Și el trăia în această învățătură. În momentul în care Dumnezeu l-a cercetat, omul acesta a zis ceea ce a spus Augustin, a fost cu totul eronat și greșit. Zice, noi nu trăim acum în perioada aceasta de 1000 de ani, ci Dumnezeu ne cheamă să mergem și să propovăduim cuvântul lui Dumnezeu și Evanghelia. Și omul acesta a făcut lucrul acesta, a început să propovăduiască Evanghelia. Au ajuns la neamul și a propovăduit Evanghelia și au avut o dorință. Zice, eu vreau să merg mai departe și să propovăduiesc Evanghelia și evreilor. Și s-a dus în Israel și a început el să propovăduiască Evanghelia. Însă spre uimirea lui s-a lovit de niște pietri, aș putea spune în ghilimele, moarte. Pentru că evreii nu au primit această veste bună a Evangheliei. Și din cauza faptului că evreii nu au primit această veste bună a Evangheliei, omul acesta, Martin Luther, a făcut următorul lucru. În biserica în care el activa, a făcut o sculptură și acea sculptură a pus-o în mijlocul bisericii. Acea sculptură era un porc. Și spunea el, punând porcul în mijlocul bisericii, cu siguranță acum evreii nu o să mai intre în biserică. Așa cum știm cu toții, pentru evrei, porcul este un lucru, aș putea spune, scârbos. Și găsim scris în cuvântul lui Dumnezeu, ei nu mănâncă carne de porc. Și a zis Martin Luther, atunci o să mă folosesc de lucrul acesta și în mijlocul bisericii, ca evreii să nu mai vină în mijlocul nostru, pentru că o respins chemarea de a veni la pocăință, o să așez lucrul acesta. Și așezând lucrul acesta, frați și surori, el a dat viața, aș putea spune, dar în ghilimele, lucrul acesta, la o ură. Și a zis, făcând lucrul acesta, am să-i resping pe ei, ca ei să nu vină în mijlocul nostru. Mi-am spus eu aici, mi-am scris eu aici, o doctrină greșită produce întotdeauna moarte. El nu a lăsat cuvântul lui Dumnezeu așa cum este. Și a încercat el pe diferite căi să ajungă și să facă anumite lucruri, anumite reforme. Și ceea ce a făcut el, o adus de fapt moarte. Nu a adus viață, ci a adus moarte. Și acum cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune și constatăm câteva lucruri despre biserica din Sardes. Prima constatare pe care Domnul nostru Iisus Hristos o face legat de biserica din Sardes este că a părăsit viața spirituală. Spune aici cuvântul lui Dumnezeu, Domnul Iisus îi spune bisericii următorul lucru, îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Mi-am notat eu aici,
biserica care se află în pragul morții spirituale este o biserică numai cu numele. Domnul nostru Iisus Hristos vine și spune, îți merge numele, că trăiești, dar ești mort. Ce vrea să însemne lucrul acesta pentru noi astăzi? Mă rog să nu fie în dreptul niciunuia dintre noi lucrul acesta pe care Iisus l-a spus. Din punct de vedere fizic, trăim, nu-i așa? Păi dacă n-aș trăi, n-aș fi prezent aici în mijlocul vostru. Că aș fi declarat mort și aș fi mort din punct de vedere fizic. Domnul Iisus vine și le spune exact lucrul acesta. Din punct de vedere fizic, tu trăiești. Dar trăiești numai fizic. Că din punct de vedere spiritual, tu ești mort. Iată prima constatare pe care Domnul nostru Iisus Hristos o face. Trăiești fizic, dar ești mort. Și ca să dau un exemplu mai bun, să înțelegem mai bine. Când mergi la un magazin și vrei să-ți cumperi, de exemplu, o haină, primul lucru pe care vrei să-l faci, te uiți la acea haină, nu? Eu zic, haina asta îmi place, mi se potrivește, vreau să o iau. Și următorul pas pe care îl faci e să te uiți la etichetă. Acum vreau să vă întreb următorul lucru. În momentul în care tu îți cumperi haina, îmbraci haina sau eticheta? Normal ar fi să îmbraci haina. Însă ceea ce îi spune Domnul nostru Iisus Hristos bisericii acesta din Sardes, îi spune următorul lucru. Tu îmbraci numai eticheta. Că eu vreau să-ți dau haina neprihănirii, să porți haina neprihănirii, dar tu vrei să îmbraci numai eticheta, că ești pocăit, că ești creștin. Și mulți fac asta astăzi. Îmbracă numai eticheta, zice, eu sunt pocăit. Zice, eu am fost salvat. Și vine Domnul Iisus și spune următorul lucru, dar haina, de ce nu îmbraci haina? Că dacă îmbraci haina neprihănirii, automat îmbrăcând haina neprihănirii, făcând faptele neprihănirii, trăind în neprihănire, eu ce arăt? Arăt eticheta Domnului nostru Iisus Hristos, nu-i așa? Dar mulți astăzi vor să îmbrace numai eticheta. Să fie doar o etichetă pusă acolo, îs pocăit, îs salvat, îs mântuit. Cât despre haina neprihănirii, pe grea haina neprihănirii. Ca să porți haina neprihănirii, spune cuvântul lui Dumnezeu și ni s-o și amintit în după masa aceasta, noi trebuie să ne dezbrăcăm, nu-i așa, de omul din lăuntru și să lăsăm omul Iisus Hristos să aibă loc în viața noastră. Să fie arătat Iisus Hristos prin viața și prin trăirea noastră. Și ca să-L arăt pe Iisus Hristos, eu trebuie să mă înfrânez de la anumite lucruri. Și pentru tinerii din ziua de astăzi e greu înfrânarea. Și atunci ne bazăm pe lucrul acesta, zice, lasă că am eticheta că sunt pocăit, că sunt copil al lui Dumnezeu, că sunt răscumpărat de Dumnezeu. Și spre surprinderea unora s-ar prea putea și nu greșesc când spun lucrul acesta, să fie doar o etichetă. Și când ajung înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu să-mi spună acel lucru, nu te cunosc. Ai trăit doar cu eticheta, că ești copil al meu, dar haina tu n-ai îmbrăcat-o. Ai auzit odată că trebuie să te pocăiești, ai și făcut și pasul spre pocăință, ai și fost botezat. Cu durere spun lucrul acesta, mulți care trec prin apa botezului, iasă la fel cum au intrat. Nu că botezul ar schimba, că botezul nu schimbă. Cuvântul lui Dumnezeu spune că botezul este mărturia unui cuget curat. Dar cum au intrat în apa botezului, tot așa iasă. Și nu vezi nicio schimbare. Dar brusc el are o etichetă, că e copil al lui Dumnezeu. Vine cuvântul lui Dumnezeu și spune următorul lucru, trăiești, dar ești mort. A doua constatare pe care Domnul nostru Iisus Hristos o face, biserica aflată în pragul morții spirituale este o biserică numai cu trecut. Adu-ți aminte, versetul 3, dar cum ai primit și auzit. Dumnezeu face o chemare a acestei biserici. Adu-ți aminte cum ai primit și auzit. Păi de ce, Doamne? Ca și în viața de familie, frați și surori, pe calea aceasta a credinței sunt urcușuri, sunt și coborâșuri, sunt iară urcușuri. În familie oare nu-i tot așa?
Cercetătorii spun și ceea ce spun cercetătorii pot să confirm și eu. Primele luni din căsnicie sunt cele mai grele. Că atunci te lovești parcă cel mai puternic de anumite disconforturi, aș putea spune. Nu-mi place ce-a făcut ea nu-i place ce-a făcut el. Și ușor, ușor, atunci aș putea spune, te călești. Te dai așa cum avem noi o vorbă, unul după celălalt. Exact așa e și în biserică. Astăzi biserica poate să fie sus și oamenii să vină la pocăință. În anul următor poate să fie diagrama aceasta să meargă în jos. Dar în toate Dumnezeu spune un lucru, adu-ți aminte. Cum ai primit și auzit, ține și ce să faci? Să ne pocăim. Și Doamne, dacă poate până acum, ne uităm la diagrama bisericii noastre, am început poate să mergem în jos, să scădem în rugăciune, în a te lăuda pe tine, în a fi o mărturie în satul nostru, vrem să facem un lucru, să ne pocăim, ca să creștem pentru slava și onoarea numelui Tău. Nu înseamnă pocăința că trebuie să fie biserica plină, nu lucrul acesta înseamnă pocăința, ci pocăința se identifică în fiecare persoană prezentă în locul acesta. În momentul în care eu trăiesc pocăința și în momentul în care mă pocăiesc înaintea lui Dumnezeu și caut să mă apropii de Dumnezeu mai mult, știți ce o să se întâmple? Oamenii o să vadă lucrul acesta. Și nu o să trebuiască să mă duc eu și să chem. Că oamenii o să vadă o schimbare, o să vadă oamenii o unitate, o să vadă oamenii o dragoste între noi. Și atunci oamenii o să ridice semne de întrebare, cum pot oamenii ăștia să trăiască în unitate, în dragoste și în iubire unii față de alții? Ce face lucrul acesta? Ce îi studiază pe ei? Ce ne studiază pe noi în numele lui Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Său. Dar ce-a pierdut biserica din Sardes? Biserica din Sardes, frați și surori, a avut un început frumos. Însă această biserică din Sardes a constatat un lucru, că prezentul nu mai era la înălțimea începuturilor. Aș putea spune pentru biserica din Sardes următorul lucru. Eroii ei erau un mormânt, sfinții și-o pus ea în vitrină și prezentul în biserică era o liniște ca la o mormântare. Eroii bisericii din Sardes erau în pământ. Ce face și biserica primară astăzi? Zice, noi am primit învățătura Sfântului Andrei. Unde-i Sfântul Andrei astăzi? Trupul lui? E în pământ. Deși unii zice, avem moaștele lui și sunt prezente aici. Și ca acest erou să nu rămână doar în pământ, l-au pus și în vitrină. Însă când te duci în biserică, e o liniște de mormânt. Că nimeni nu înțelege nimic. Ce trebuie să facă și cum trebuie să trăiască. Și se bazează doar pe un tipar. Asta trebuie să propovăduim oamenilor, ca oamenii să nu înțeleagă care e adevărul lui Dumnezeu. Oare asta au propovăduit Andrei? Sau Andrei, în momentul în care istoria spune că a ajuns și în zona Dobregioi, o propovăduit pocăința? Păi dacă era un ucenic al lui Dumnezeu, al lui Iisus Hristos, eu cred lucrul acesta, Andrei o propovăduit pocăința în numele lui Iisus Hristos. Ceea ce au făcut oamenii și ceea ce au schimbat oamenii, e exact ceea ce s-a întâmplat și cu biserica din Sardes. Trăiești, dar din punct de vedere spiritual, ești mort. Ești la pământ. O altă constatare, biserica aflată în pragul morții spirituale este o biserică fără mărturie. Îți merge numele. Și mă leg din nou de acea etichetă. Cu ceva timp în urmă am fost la o întâlnire de tineret. Și fiind la acea întâlnire, fiecare dintre noi eram întrebați legat de cum ne numim, din ce biserică provenim și așa mai departe. Și în momentul în care am început să ne prezentăm, am dat numele, am spus biserica din care provenim, era o biserică dintr-un alt cult în care tinerii s-au prezentat. Și era un grup de tineri care erau tot din același cult, făceau parte din același cult și ăștia erau mai fanatici. Și în momentul în care tinerii ăștia, deși eram din același grup toți, dar din biserici diferite, în momentul în care tinerii ăștia
s-au prezentat și au spus cultul din care fac parte, ăia fanatici au început să aplaude și ura, sunteți de ai noștri. Și acum vine cuvântul lui Dumnezeu și ne spune aici că e o biserică fără o mărturie. Degeaba ții eticheta că ești creștin și ești pocăit dacă tu nu trăiești pocăința. Dacă tu nu îmbraci haina mântuirii, haina neprihănirii. Și eu cred că nu la voia întâmplării frații noștri din conducerea cultelor au așezat ziua aceasta pentru rugăciune în unitate. Să trăim în unitate cu toții, indiferent de cultul din care fac parte. Atâta timp cât propovăduim aceeași jertfă a lui Iisus Hristos, Dumnezeu ne cheamă să trăim în unitate și în dragoste unii față de alții. Că de etichete nu-i nevoie, frați și surori. Degeaba arăt o etichetă și viața mea reflectă contrarul etichetei. Degeaba vin eu și spun că sunt al lui Iisus Hristos când prin trăirea mea eu nu arăt lucrul acesta. Pe când Dumnezeu mă cheamă să arăt că aparțin lui Iisus Hristos. Că Domnul și Mântuitorul meu e Iisus Hristos. Că dacă nu fac lucrul acesta, biserica din care fac parte nu are o mărturie bună. Nu arată o mărturie bună. Doamne, ajută-ne să te arătăm pe Tine. Amin. Să trăim pentru Tine. Apoi, biserica aflată în pragul morții spirituale este o biserică fără faptele credinței. Spune versetul 2, n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu. Păi cum, Doamne? Sunt faptele noastre arătate înaintea lui Dumnezeu? Ce ne spune Psalmul 139 de la versetul 1 la versetul 8? Doamne, Tu mă cercetezi de aproape, mă cunoști, știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și spui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Unde mă voi duce departe de Duhul Tău și unde voi fugi departe de fața Ta? Dacă mă voi sui în cer, Tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Frați și surori, Dumnezeu ne cunoaște fiecare faptă. Și o biserică care nu are faptele credinței este o biserică moartă. Și Domnul Iisus vine și spune bisericii din Sardes, nu am găsit faptele tale înaintea Dumnezeului meu. Degeaba ai tu numele că ești al lui Iisus Hristos, că ai fost răscumpărată de Iisus Hristos, căci faptele tale n-au fost găsite înaintea Dumnezeului meu. Tu n-ai fapte. Ce spune Dumnezeu în dreptul meu și în dreptul dumneatale? Am citit Psalmul 139, primele 8 versete, și vine David și spune acolo, Doamne, Tu mă cunoști aproape, Tu știi totul despre mine. Păi cred eu că pot să-i ascund lui Dumnezeu faptele mele? Mă bazez eu pe lucrul acesta că lasă că Dumnezeu nu știe? Dumnezeu spune cuvântul lui Dumnezeu, tot în psalmul acesta, Tu cunoști toate lucrurile, Tu cunoști fiecare zi a vieții mele mai înainte să fi fost una din ele. Tot cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune și ni s-o și aminti lucrul acesta. Dumnezeu ne-a ales din lumea aceasta. Dar nu a făcut Dumnezeu sau nu a lăsat Dumnezeu scris acest lucru și mă chiar gândeam la acest lucru, Doamne, Tu ai ales doar anumiți oameni. Păi ce Dumnezeu ești Tu? Alegi doar pe cine vrei? Nu, frați și surori, în momentul în care Dumnezeu, și ni s-a explicat acest lucru, în momentul în care Dumnezeu a lăsat scris acest verset, că El ne-a ales, Dumnezeu deja a știut alegerile pe care noi le facem. Dovada că Dumnezeu a știut aceste alegeri stă Psalmul 139. Tu ai cunoscut fiecare zi a vieții mele mai înainte să fi fost una din ele. Faptul că oamenii nu-L aleg astăzi pe Dumnezeu, nu-i Dumnezeu de vină, ci alegerea oamenilor. Spune o cântare, Iisuse, dintre toți, te aleg mereu. Ce-a fost chemată biserica din Sardes să aleagă? Să facă faptele credinței, nu-i așa? Și ea nu a făcut lucrurile astea. Ce suntem chemați și noi astăzi ca și biserică să facem?
Doamne, ajută-ne să facem și să avem în mijlocul nostru fapte ale credinței. Ca oamenii să vadă prin purtarea noastră, prin ceea ce facem noi, că aparținem cerului, că aparținem Ție, Doamne Iisuse. O altă constatare pe care Domnul nostru Iisus Hristos o face e legată de condamnare. Condamnarea rostită de Domnul nostru Iisus Hristos bisericii care a părăsit viața spirituală. Dacă nu veghezi, voi veni ca un hoț și nu vei ști în care ceas voi veni peste tine. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune în Romani, în capitolul 6, versetul 23, fiindcă plata păcatului este moartea, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos. Este o condamnare directă din partea lui Dumnezeu. Cred oamenii astăzi, lasă că pot să stau înaintea lui Dumnezeu și să discut cu El că n-am știut. Pe când cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune în 6:23 din Roman, plata păcatului este moartea. Pentru orice om care a plecat din lumea aceasta neîmpăcat cu Dumnezeu, deja sentința lui a fost dată de Dumnezeu, moartea. Pentru că nu s-a împăcat pe pământul acesta cu Dumnezeu. Și Dumnezeu ne cheamă să ne împăcăm astăzi și mă rog, Doamne, ajută-ne astăzi să ne împăcăm cu Tine. Și eu mai am nevoie și dumneatale mai ai nevoie. Pe această cale a mântuirii, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că în fiecare zi avem nevoie să venim la poalele crucii Domnului nostru Iisus Hristos, să ne pocăim înaintea Lui. Și, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Dacă nu veghezi, voi veni ca un hoț și nu vei ști în care ceas voi veni peste tine. În ziua de astăzi, frați și surori, se promovează lucrarea aceasta, aș putea spune, sau ideea aceasta că poți să fii liber în Hristos, să trăiești cum vrei tu, căci Dumnezeu este dator să te ierte. Sub masca aceasta a libertății sau a siguranței că cetatea noastră nu o să fie niciodată cucerită de nimeni, pentru că avem ziduri impunătoare, avem clădiri înalte și oamenii nu pot să ajungă să cucerească cetatea, s-au bazat și aceea din Sardes. Sub masca aceasta că poți să trăiești cum vrei și poți să fii ce vrei tu să fii, se bazează și unele biserici astăzi și cu tristețe o spun și din țara noastră România. Pe când cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune că Hristos ne cheamă să trăim pocăința. Liber în Hristos nu înseamnă că pot să trăiesc cum vreau eu. Nu înseamnă că pot să fac lucrurile pe care vreau eu să le fac. Și merg în direcția tinerilor. Mulți dintre dumneavoastră nu vedeți ceea ce se întâmplă în biserici astăzi. Amintea și tata lucrul acesta. Pentru noi care ne descurcăm cu tehnologia aceasta, vedem ce se întâmplă. Se promovează, așa cum am spus, lucrul acesta. Poți să fii liber în Hristos, să trăiești cum vrei tu. Nu-ți căsătoriți și merg împreună în vacanțe. Tânăr și tânără. Și lasă că e bine, că Dumnezeu îi dator să te ierte. Și vezi că vine ziua în care trebuie să se căsătorească și nu se mai căsătoresc, că vin și spun următorul lucru, nepotrivire de caracter. Zice, nu mi-a plăcut caracterul ei, nu mi-a plăcut caracterul lui. Dar cum ți-a plăcut 5-6 ani de zile? Și avem fel și fel de mărturii astăzi ale unor oameni care vin și ne spun lucrul acesta. Și zic, păi se alege libertatea în Hristos. Dar nu asta e libertatea în Hristos. Nu asta a promovat Iisus Hristos. Și ceea ce Iisus Hristos ne-a spus e următorul lucru. Dacă vrei să fii liber în Hristos, să trăiești cum a trăit Hristos. Cum a trăit Hristos? În ascultare față de Dumnezeu. Păi dacă Dumnezeu mă cheamă să trăiesc în ascultare față de El, de ce mă ascund eu sub fel și fel de măști, lasă că e bine și asta, merge și asta, pe când cuvântul lui Dumnezeu nu promovează lucrurile astea și nu dau lucrurile astea mai departe, că poți să trăiești cum vrei tu. Doamne, ajută-ne să trăim așa cum ai trăit Tu. E adevărat, cum a trăit Iisus, niciunul dintre noi nu putem să trăim. Cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune că Cel a fost blând și smerit cu inima. Din gura Lui nu a ieșit niciun cuvânt urât sau stricăcios. Și cuvântul lui Dumnezeu vine și ne spune că Iisus a făcut ceea ce a văzut pe Tatăl făcând. Dar putem face un lucru, să tânjim să trăim așa, frați și surori. Ajută-ne la aceasta.
Domnul nostru Iisus Hristos, vedeți, totdeauna Dumnezeu nu se lasă dator față de noi oamenii. Deși ne gândim de multe ori la lucrul acesta, El a plătit prețul pentru mine și pentru dumneatale. Însă tot El, Dumnezeu al îndurării, Dumnezeu al milei, vine și ne spune următorul lucru și mai face Domnul nostru Iisus Hristos o chemare pentru biserica care a părăsit viața spirituală. Versetul 3, adu-ți aminte, dar cum ai primit și auzit, ține și pocăiește-te. Dumnezeu mai dă și astăzi o șansă. Nu știu dacă poate până acum m-am ascuns sub eticheta, eu sunt copil al lui Dumnezeu, eu sunt pocăit, m-am împăcat cu Dumnezeu. Dumnezeu vine și ne spune următorul lucru. Adu-ți aminte unde ai căzut, dacă cumva am căzut, pocăiește-te. Ce spunea David? David venea și spunea următorul lucru. Doamne, dacă pașii mei sunt astăzi pe o cale rea, pe o cale care nu-i plăcută ție, pune Tu pașii mei pe calea veșniciei. Du-mă Tu din nou pe calea veșniciei. Și nu în ultimul rând, Domnul Iisus găsește și în mijlocul acelei certăți Sardes, în mijlocul bisericii Sardes, găsește câțiva oameni credincioși, care au rămas credincioși. Dumnezeu le face o promisiune. Nu îi voi șterge nici de cum numele din cartea vieții și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor Lui. Frați și surori, în mijlocul lumii acesteia, în mijlocul atâtor biserici și atâtor forme de închinare și atâtor lucruri și atâtor învățături care se dau, aceste învățături s-au dat la un moment dat și în Sardes. Dovada, unii o ținut doar de etichetă. Însă au fost și oameni care, așa cum am citit din încheierea acestui mesaj trimis de Dumnezeu către biserica din Sardes, Dumnezeu le-a promis un lucru, că nu voi șterge niciodată, nici de cum, numele lor din cartea vieții. Mă rog ca acest mesaj, acest ultim verset să fie și în dreptul meu și în dreptul dumneatale. Să ținem cu tărie la ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat scris în cuvântul Său. Să propovăduim cuvântul Său așa cum Dumnezeu vrea să-L propovăduim. Ca Dumnezeu să spună despre noi, zice, uite, în mijlocul lumii în care doar eticheta conta pentru unii, totuși în mijlocul acestei lumi, în mijlocul acestui secol 21, au fost niște oameni care n-au ținut doar la etichetă, ci mai presus de etichetă ei au vrut să aibă o haină a neprihănirii. Și au arătat că sunt într-o lume murdară, într-o lume de păcat și de fără de lege, au arătat că sunt copii ai mei. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Prezint eu, o Silviu că face el, dar